este efectiv o mașină de raliu pentru stradă. Salutare și bine ați venit la un nou episod. Un episod foarte tare pentru că astăzi filmăm o mașină de raliu. Mașină de raliu cu plăcuță de înmatriculare. Și nu doar asta, ci o mașină după care eu sunt fiert pe insulă. GR Yaris din 2020, Homologation Special și orice v-aș putea spune despre mașina asta, probabil știți deja. E plin internetul cu videouri cu ea. M-am retras pe un drum de macadam să fac intro-ul ăsta. Zic eu că se potrivește cât de cât cu ce poate mașina să facă. Ca de obicei, la ultimele videouri am lăsat intro-ul pe final și o să încerc să-l fac mai scurt, pentru că știu că am vorbit mult după ce am condus-o și impresiile probabil la final o să fie mai importante. Acum o să mă limitez la mici chestii legate de aspect și cam totul despre mașina asta îmi place foarte, foarte mult. E o mașină pe care unele persoane nu o au la inimă foarte tare, pentru că nu poți să zici că e o mașină frumoasă. La fel cum, din punctul meu de vedere, nici Impreza STI nu era o mașină frumoasă, era un Cielo cu eleron, dar pentru pasionați, ca să folosesc un termen pe care eu îl urăsc, cei care știu ce poate o mașină de genul ăsta, cred că nu le pasă câtuși de puțin cum arată de fapt. Pentru mine, partea cea mai tare la mașina asta este faptul că e lățită substanțial caroseria, lucru care, din punctul meu de vedere, ajută enorm la aspect. Și chestia asta e similară cu alte mașini din anii 90 sau începutul anilor 2000, unde se lucra mai mult la partea de caroserie și făceai diferența între o mașină normală sau mașina normală pe care este bazată varianta sport și vârful de gamă. Acum asta nu doar că e lățită, ci caroseria de GR Yaris este tăiată. În primul rând e în două uși, da? Yarisul normal are 5. E un hatchback normal și are 4 uși sau 5, cum vrei să zici. Asta este tăiată și coborât plafonul cu totul pentru a să aducă centru de greutate mai jos și pe lângă asta plafonul este de carbon. Și probabil e singura mașină din lume care are plafon de carbon, care este chiar forged carbon, similar cu cel mai probabil ce știți din poze Lamborghini, folosește așa ceva. Și asta este singura mașină care peste un plafon de carbon, cei de la Toyota s-au gândit să tragă o folie cu imitație de carbon. N-aș putea să vă dau o explicație, dar da, așa s-au gândit ei că e mai bine. Au vrut să-l protejeze, li s-a părut că nu arată bine. Trebuia să pun o folie adică ce aș face și eu în secunda 2 după ce aș cumpăra mașina asta ar fi să dau jos folia asta, care este o folie specială făcută de 3M și nu o găsești de cumpărat separat decât prin reprezentanță Toyota. Eu aș da jos folia instant și aș trage un PPF transparent. Da, nu discutăm de gusturi prea mult, că nu contează. Jantele sunt forjate și sunt extrem de scumpe, deci grijă mare dacă vreodată aveți ocazia să conduceți așa ceva. Ar fi păcat să se zgârie. Hello, ai venit să mă vizitezi? Grila față pătrățoasă și mare, să lase să treacă prin ea cât mai mult aer, să răcească interculere, oil coolere, radiatoare și așa mai departe, frâne, bineînțeles. Și mașina asta, probabil unii dintre voi v-ați dat seama, are niște tuning de pe Alibaba, adică acest lip, acest ceva și niște prelungiri la praguri. Și stickerul ăsta care să zicem că e similar cu ce vezi pe un 911 și care protejează vopseaua pentru că partea aia deja este mai lată și foarte ușor se aruncă pietre și se zgârie. Pragul și bara față, cred că și aripile, da, și aripile, și farurile și capota.
Este deja înfoliată în PPF și în spate mai avem niște stickere aici pe lateral, probabil inspirate din varianta de VRC sau de raliu a mașinii, care are o grilă prin care poate să iasă aerul care se formează în jurul roții. Mașina asta are track pack sau circuit pack sau performance pack, depinde cum se numește în funcție de piețele pe care a fost vândută, adică are diferențiale mecanice, față și spate, cam asta e cea mai importantă diferență între ele, și frâne mai mari din câte am înțeles, și jantele cred că nu sunt pe varianta normală. O să mă interesez și să confirm, pentru că am citit multe despre ea, dar atunci când s-a lansat și deja am uitat. Pe partea de interior e un Yaris mai normal, în afară de scaune. Mașina asta are și un kit de coborâre de scaune, cred că am explicat când am condus-o, pentru că stai foarte înalt dacă nu în ea. Am stat pe scaunul din dreapta pe care nu poți să-l reglezi în niciun fel și aproape dau cu capul în plafon. Nu pot să înțeleg care este înălțimea care ar trebui să o aibă un pasager sau un șofer și să se simtă bine în mașina asta. Din fabrică mă refer. Acum cu această modificare și cu scaunul lăsat jos e chiar ok. Scaunele sunt frumoase, să zic, frumoase și cam atât. Susținerea laterală e slăbuță, dar aia e. În rest, când o conduci normal, e foarte, foarte ok. Chiar plăcut, aș putea zice. Mașina are foarte multe sisteme de asistență la condus, adică are și lane assist și nu doar lane assist, lane keeping assist și, sau cum s-o numi el în catalogul Toyota. Am mers cu una pe autostradă câteva sute de kilometri și ține banda pe autostradă, virează singură, frânează, accelerează, face niște chestii pe care, din punctul meu de vedere, cei care cumpără o mașină de genul ăsta nu au nevoie deloc, sau măcar 95% dintre ei, dar probabil normele europene și toate cele, și dacă au tehnologia și cel mai probabil îngreunează mașina cu 5 kg toate la un loc, toți senzorii, le-au pus să fie și cu asta basta, dacă le vrei bine, dacă nu le vrei, le dezactivezi. Dar chiar și cu toate astea, și chiar dacă am zis că la condus normal pare o mașină de zi cu zi, îți dai seama imediat că este ceva mai interesant și special în același timp. Are niște sunete în transmisie, niște cloncănituri când o bagi în viteză, când schimbi viteza, când pleci de pe loc, pe care le-am mai auzit la mașini, la Audi Quattro-uri vechi. Nu este o mașină rafinată, nu este ceva focusat pe partea de confort 100%. Este o mașină care își face treaba la mers normal, dar excelează la mers tare, la senzațiile oferite și așa mai departe. Frâna de mână mecanică, da? Cu cablu, ca pe vremuri, foarte bună, l-a făcut prostii. Și nu doar că mă bucur că am frână mecanică și nu am un buton, ci frâna asta, când o tragi, decuplează spatele. Și decuplează spatele, eu n-am făcut chestia asta, că mi se pare, în mintea mea tot este un abuz. Poți să tragi frâna de mână la mașina asta și să accelerezi în continuare și să tragă numai fața și spatele să rămână blocat. Eu am tras-o de vreo 2-3 ori, am tras frâna de mână cu ambreiajul călcat, fără să accelerez, fără nimic, doar ca să destabilizez un pic mașina, după care am lăsat-o jos și am accelerat în continuare. Da, în afară de cele 2 locuri de aici, bineînțeles că spațiul de pe banchetă este useless, dar, din nou, la ce ai avea nevoie de el. Portbagajul e foarte mic, bineînțeles. Bateria e în spate pentru o distribuție mai bună a greutății. Da, își face treaba
capitonajele și pe tot ce pui mâna, se vede că totul e făcut să fie cât mai ușor plastic, cât mai ușor de dat jos și chelit mașina de tot, dacă stau să mă gândesc, pentru că cei care o folosesc cu adevărat pentru ce a fost făcută, probabil o modifică și mai tare de atât și să le fie cât mai ușor. Nu are nici ștergător pe spate, lucru care îmi place maxim pentru că eu la toate mașinile le-am dat jos, la ce am avut hatchback sau break chiar. Să vă arăt scurt și motorul. Mic, 3 cilindri, după cum știți, singura modificare de aici este o admisie de la MST. O admisie care nu știu dacă își face foarte mult simțită prezența din punct de vedere al performanțelor, dar și-o face auzită cu siguranță, pentru că se aude turbina excelent, șuieră, se aude turbo flutter, se aude blow-off valve sau, din nou, diverter valve, că nu știu ce are mașina asta. Și noroc cu ea, pentru că, din păcate, un motor în 3 cilindri nu îți prea trezește foarte multe emoții, pentru că atunci când sunetul te face să te gândești la un Logan, nu poți să zici că, mamă, ce mașină conduc. Dar după ce apeși de câteva ori pedala de accelerație până la fund, treci peste aspectul ăsta și te bucuri de întreg pachetul și asta e tot ce contează. Ok, cam atât cu intro-ul. Sper să vă placă ce urmează, pentru că mie mi-a plăcut extrem de tare. Hai să începem POV-ul cu una din mașinile mele preferate. Zic asta pentru că am condus-o deja și mi-a cam dat așteptările peste cap. Chiar dacă nu e prima oară când conduc una, dar acum am condus-o un pic mai mult și m-am obișnuit un pic cu ea, am înțeles-o un pic mai mult și îmi place de mor. Am explicat deja despre moduri de condus, dar mai fac încă o dată tot ce trebuie făcut ca să mergi tare, între ghilimele. O dăm în dreapta în track. Dezactivăm odată start-stop-ul. Și ESP-ul, dacă apeși odată, apar, zici că ai toate erorile din lume în bord. Și se vede acolo sus un expert mode între track și IMT. Mai explic și cu IMT-ul. Dacă ți-a apăsat mult, dispare expert mode și mi s-a zis că așa e mai bine și acum e într-adevăr dezactivat totul. Și IM, Intelligent Manual Transmission, adică face singură rev match. Și îl activăm pentru că, așa cum am explicat și la filmarea cu Honda, te poți concentra pe multe alte chestii și poți să mergi din punctul meu de vedere mai tare atunci când mașina nu este a ta. Efectiv, poziționarea pedalelor pentru heel and toe e ok, dar se putea și mai bine. Distracție plăcută. Mie îmi zic distracție plăcută, nu vouă. Azi e duminică și e foarte aglomerat. Așa că o să-mi țin banda mai mult ca de obicei.
Am avut cât de cât noroc de liber, e extraordinară. Toată lumea zice că nu e un sports car, nu e un hot hatch, este efectiv o mașină de raliu pentru stradă. Am avut noroc să mai conduc un Yaris destul de modificat, chiar și pe un circuit. Am condus și vreo 3 sau 4 Evo-uri în diverse stadii de modificări și ăsta este un gen de mașină foarte, foarte diferit față de ce poate marea majoritate dintre voi sunteți obișnuiți. Felul cum pune puterea jos, un sistem 4x4 gândit, nu? Mașina asta a fost gândită să fie mașină raliu din start, homologation special, te dă peste cap de fiecare dată când o conduci, îți dai seama cât de departe sunt limitele. Motorul, da, 1.6, 3 cilindri, cel mai puternic motor de 3 cilindri din lume, cel puțin la momentul lansării. Nu știu dacă între timp a apărut ceva mai nebun de atât. Vorbesc de mașini de serie, nu prototipuri de la Nissan sau mai știu eu. Da, are un pic de turbo threshold. Sub 3000 nu se întâmplă mai nimic. Turbolag din nou, dacă în mijlocul unui iac iei piciorul și apeși iară, stai un pic. Aici, ăsta este singurul aspect la care cred eu că, din ce mi-aduc aminte, Evo-urile pe care le-am condus eu sunt un pic mai bune. Odată ce faci boost maxim, nu cred că e mare diferență, pentru că la 1280 de kg, cât spune cartea, e un pic mai ușoară decât un Evo. 260 de cai, ok, pe acolo sau un pic sub, în funcție de la ce generație de Evo te raportezi sau dacă te raportezi la niște STI-uri 2003, 2004, 2005. Admisia e excelentă. Se aud gomote care te fac clar să te simți sau să simți că ești într-o mașină specială. La fel, similar cu și alte mașini de raliu pentru asfalt, pentru că atuul lor principal asta este, să te facă să te simți că ești într-o mașină cu totul și cu totul diferită față de restul daily-urilor pe care le vezi zilnic prin oraș. Să știi pe ce ai dat banii și să-ți pună zâmbetul pe buze, în fond și la urmă cam despre asta e vorba. Mai ales. Un alt plus la mașina asta, pe lângă motor și un sistem 4x4 destul de deștept, este ampatamentul și ecartamentul. Ca fapt divers, este mai lungă, deci ampatamentul este mai mare, la distanța între punți e mai mare decât la un VRX STI și semnificativ mai lată. E mai lată și decât un Evo, dar un Evo are ampatamentul un pic mai lung. Deci chiar dacă pare o mașină foarte mică, roțile sunt foarte pe extremități, lucru care te ajută foarte mult și la pus puterea jos și la stabilitate, da? Cu cât ampatamentul e mai mare, cu atât e mai stabilă mașina pe viraje. Centrul de greutate e mai jos, ok, cu plafonul de carbon și cum e, cum v-am explicat, cu tăiată și diferită față de un Yaris normal. Și dintre toate mașinile pe care le-am condus până acum, în afară de M2-ul cu AP Racing, astea sunt cele mai bune frâne pe care le-am simțit eu vreodată. Poate nu neapărat ca și forță de frânare, adică nu aș putea să vă zic acum că da, frânează mai bine decât nu știu ce X sau Y mașină. Feeling-ul pe care l-ai în pedală și siguranța pe care ți-o oferă, deci efectiv le iubesc. Deci așa de modulabile sunt. Îți oferă feedback. Scaunele sunt ok, dar la cât de tare este mașina asta, la orice alt aspect, la putere, manevrabilitate, frâne, tracțiune, tot, scaunele sunt cel mai mare letdown. Nu stai bine în ele. Nu că nu stai bine în ele cu ok, tot ați auzit peste tot, cu v-am zis, cu poziția la volan pentru oameni înalți, nu contează asta. Pe viraje, efectiv. Noroc că nu sunt de piele, da, și sunt de Alcantara, măcar nu aluneci foarte tare în ele. Dar nu te țin pe viraje, deci sunt multe mașini cu scaune mai tari, da, inclusiv orice Volkswagen GTI deja are scaune mai tari. Nu mai vorbim de Hondele pe care le-am filmat, că alea sunt 10 clase peste astea. Păcat, foarte mare păcat, dar din nou e o problemă foarte mică, da? Cumperi mașina asta cu 38.000 whatever, cât o cumperi acum second, că se învârt la tot felul de sume. Poți să-ți iei niște Recaro Pole Position de 1000 de euro și s-a terminat șmecheria.
pentru că alea sunt și confortabile și ce vrei tu, ok, iarna ți le pui înapoi peste ea ca să ai încălzire în scaun. Volanul, excelent, subțire, rotund peste tot, da, cam multe butoane pentru placul meu, dar să zicem că nu am, cât m-am dat astăzi cu ea, nu am apăsat pe niciunul din greșeală, ceea ce e perfect. Și direcția e iară impresionantă. Pentru o mașină relativ nouă, da, la care te aștepți să nu mai ai feedback, să nu mai ai... Simți cam tot ce vrei, simți milisecunda în care intră mașina în subvirare. Pe vremea asta perfectă, aș putea zice, asfalt uscat, tot ce vrei. Rar se întâmplă ca spatele să plece pe accelerare, pe ieșire dintr-un viraj. Un pic simți că se rotește și așa. Simți și aia în volan, simți când ar trebui să o deschizi. Vă pot garanta chestia asta pentru că am condus una pe un circuit special amenajat de driver training și cu UD și mai alunecos și cum vreți voi și m-am dat de alatul și puteai să deschizi derapajul sau să strângi virajul, da, dacă ești într-un act de păr de alatul. Faci cu mașina absolut ce vrei tu. Faptul că e așa mică mai are un plus mare, chiar dacă tocmai v-am explicat că e mai lată ca unele mașini la care nu te gândi că sunt mici sau nu, dar senzația pe care o ai în mașină te ajută foarte mult să o plasezi acolo unde vrei tu. Nu s-a întâmplat și nu cred că se poate întâmpla vreodată să te trezești că, stai că nu pe bandă, nu am ratat Apex-ul cu totul, excluzând momentele în care intri prea tare sau știu eu ce. Vorbesc când mergi așa la un 9 din 10 și știi drumul, vrei să o pui acolo va fi mașina. Foarte, foarte ușor de plasat pe drum, foarte ușor de condus tare. E una din mașinile, adică multe mașini sunt ușor de condus tare și greu de condus foarte tare. Acum nu-i normal să zic că conduci foarte tare pe un drum de munte, public, deschis, cu așa mai departe, dar îmi permit să zic că pot să merg foarte tare chiar și numai pe banda mea, din simplu fapt că știu drumul de bine. E simplu cu mașina asta. E la nivel de VAG, da? Am zis și în review cu Volkswagen GTI că mi se pare că un Golf 7 GTI e probabil mașina cel mai ușor de condus tare dintre toate hot hatch-urile. Asta e similară cu aia, adică ai încredere, mergi tare, ți se pare că e totul foarte, foarte safe, dar în același timp o treaptă mai sus din cauza puterii și așa mai departe. O chestie interesantă la mașina asta este că proprietarul a cumpărat-o după ce l-am plimbat eu cu alt GR Yaris. Ce vreau să vă zic din toată chestia asta este că dacă sunt printre voi câțiva care vă gândiți să cumpărați așa ceva, faceți tot posibilul să vă plimbați cu una sau măcar să fiți plimbați cu una. Pentru că o să vă împingă peste prăpastie și o să luați decizia să achiziționați una, vă garantez. M2 Competition F87 rămâne mașina preferată din tot ce am condus până acum, indiferent că am filmat sau nu. Asta este close second, incredibil de aproape. Vreau să zic că dacă mi-ar pune cineva să aleg, să fie cheile, da, blue pill, red pill, mi-ar fi foarte, foarte greu să aleg. Dacă aș avea banii, da, gen 50.000, probabil le-aș cumpăra pe amândouă pe rând. Da, și aș sta doar să mă hotărăsc pe care să o iau prima, să o țin un an, doi, să o vând și să o iau pe următoare. Vă mulțumesc că v-ați uitat, că m-ați ascultat. Like, share, subscribe, întrebări, orice și ne vedem la următorul. Ciao!